Și aici la noi era un cânișor, nu știu unde e cânișorul ăsta. Era tare. Eu am văzut cânișorul acela. Da, eu tot l-am văzut. Când? Acum? Da, el a fugit. Ai, foarte jingă. Și așa e un cânișor de primitor. Petru Lucinski a decis să-și lase toate treburile pe altă dată de dragul unei vizite acasă. Aici drumul e străcat așa ca la țară, știi? Iată, aici era... Dacă fântâna se păstrează. Interesant că fântânile care au fost făcute cândva se păstrează. Îi vor ține companie Egor și Pavel. Bunicul e încântat să le arate unde și-a petrecut copilăria și a planificat să le demonstreze cum se muncește la sat și cum se mănâncă sănătos. Da, și stare, băi! Da, și stare, uite! Ia că da, vezi-ne! Petru Lucinski este fiul unui agricultor din satul Rădulenii Vechi, născut într-o zi de sâmbătă în ianuarie 1940. Zodia, vărsător, este doctor în filozofie, este cel mai monden președinte al tuturor timpurilor din Moldova și unicul șef de stat de la noi care a sărit cu parașuta. Petru Lucinski a fost căsătorit cu Antonina Lucinski, decedată în 2006. Are doi copii, Sergiu și Kiril, și 7 nepoți. Între timp, la Rădulenii Vechi, lucrurile merg strună. Anii trec, timpurile se schimbă, iar oamenii n-au timp să stea la taclale. E zi de lucru în sat. Eu gândesc când e mai muștorcă, dar poate așa e norocul nordul Moldovii. Rădulenenii sunt oameni foarte cumpătați. Se consideră norocoși pentru că Dumnezeu îi păzește de toate. Ne mândrim cu satul nostru, avem oameni deștepți, oameni harnici. Oamenii toți gospodari, cum sunt și mai răi, dar majoritatea sunt gospodari. Și unde mai pui că au avut și un președinte de țară în sat. S-a făcut asfalt de la raion până în sat, școală s-a făcut, biserica s-a făcut. Ați simțit că ați avut un președinte de țară? Am simțit. Dar tot într-o familie de țărani din sat de aici, moșul Kiril Lucinski. El a avut o mamă tare la cuminte, lucra în colhoz. Lucra, da, la grădină. Au fost oameni gospodari, cam tăți s-au dus, rămas. El, mai tine, din familia lui, el nu m-a rămas. Rădulenii Vechi, 1560 de locuitori, 760 de gospodării. Denumirea provine de la o movilă din apropierea satului, numită Stâlpul Elenei. Conform unei legende, pe timpul când turcii stăpâneau aceste meleaguri, prin părțile locului acționa o ceată de haiduci, în frunte cu o fată foarte frumoasă, pe nume Elena. Pădurea în care se ascundeau haiducii a fost numită de localnici Rediul Elenei, iar satului i s-a dat denumirea Răduleni. Ea este femeia care îi cunoaște gusturile culinare la perfecție. Chipiere în prăjă, dumnealui îi plac chipiere prăjiți de casă așa, pârjoale de casă. Aici sunt un fel de bitoșcă, tot așa ca pârjoalele de casă, siliotcă. Domnul Petru îl cunoaștem de mult noi, încă din copilărie. Iulia, soția lui Mihail, sunt oamenii de încredere ai președintelui aici, la Răduleni. Cum adică? Da, dacă suntem din sat, suntem aici. Dar mai mult din timpul alegerilor, când bărbatul a fost persoană din credere la dumnealui, de atunci noi mai aproape de-am ne-am făcut cunoștință.
Cum aude că președintele va da o fugă pe acasă, își scoate cartea de bucate alese pe masă. Dimineața, la ora 5, mi-a sculat și întăiat găină. Și de-am pregătit-o și am pus-o la foc, tocmezeie de casa mui, am făcut plache de casă lui Plașe. La un kilogram de lapte, un pahar de orez. Fie încă nu e gata, că e fabur încă dintr-un sămuș. E când așa e gata, apse sândeasă tot. Știe ce-i place președintelui și ce nu-i trezește poftele. În ceaun, sărmăluțele sunt gata de pus pe masă. O zamă bună. Borș cu curete. Cu carne, borș scăzut, așa spune, sarmale. Ce fel de sarmale îi plac, domnul președinte? Sarmale din curiechi și cu cărniță de porc de vită, farș, cum spune. Ați spus multe, cred că sunt mai mult carne acolo. Ei, dea-mă, să le gustați, o să vedeți dumneavoastră când o să fie gata. Aici curiechiul deasupra l-am pus așa să ieși, pe urmă spune mâna. Doar la un capitol nu găsesc limbă comună. Încă nu a învățat să servească bucatele așa cum îi place lui Petru Lucinski. Când vine dumnealui așa, Iulia, și ai la masă de pus. Ei, cam, și adă tot la masă, ca noi deja noi discutăm și deja ne uităm și să mâncăm. Da, așa noi mâncăm și ne zătorăm cu primul fil și mai departe, nu? Știe multe lucruri adevărate despre familia președintelui. Tare oameni de treabă, oameni gospodari, primitori. O vorbă bună, tot timpul te aștepta de la dânsul. Te întâlneai, mergeai pe drum, te întâlneai și mai faci mușchirușcă. Așa era. Da, dumnealui și de pe un scaun și solihne. Dar și făceam, e ca ne mai uităm să vedem cine mai merge pe drum și cum. Nu spune că poate e greu, poate ceva, poate și mai trage alea ca aer, dar ne uităm să vedem cine mai merge pe drum. Cum? Ia uitați-o ce cântă păsările frumos, ia uitați-o ce zi frumoasă și soare frumos bate. Spune ca Pietru, toți scumpi. Toți săi mei, dacă Pietru așa copil, parcă-mi pare că nu are nimeni. La asfalt de Moldova urmează, Petru Lucinski își caută locul pe cuptor. Aici fiecare loc dosit îi stârnește amintiri. Noi am fost 5 în familie și când am rămas eu numai unul singur acasă, toți au plecat, tata și mama au hotărât ca să strice casa cea veche, să fac una mai micuță. Are o misiune frumoasă de îndeplinit. Vrea să dăruiască rădulenenilor un muzeu al satului. Tatăl a trăit fără mamă vreo 10 ani și când a decedat, eu l-am rugat pe fratele mai mare, trece la marginea satului, zic, trece aici, nu lăsăm casa părintească de singur așa. Și el a trecut, pe urmă a decedat soția cu interval de jumătate de an și eu, după regulile moldovenești, eu sunt casa părțenii mezinului. Și atunci am întocmit toate documentele și am făcut dăruire, am dăruit casa aceasta și teritoriul ăsta primăriei. Primăria, iată, vedeți, scoate gardul ăsta și se face un centru cultural al satului. În casa părintească nu mai este niciun suflet viu. Dumitru a fost ultimul dintre frați care a avut grijă de curtea părinților. Acum, căsuța lui Kiril și a Parascoviei Lucinski, din spatele primăriei, va deveni muzeu. Bună ziua! Bună ziua! Dumnezeu să vă ajute! E, lucru bun îl faceți! Vă mulțumesc foarte mult! Da. Ia ca doamna Zoia, ea e cea mai principală aici. E entuziastă. Cunoaște istoria noastră foarte bine. Aici e casa cea mai veche, era saraiul nostru. În saraiul ăsta el era acoperit cu stuf. Asta o să fie un muzeu unical, fiindcă vii acasă, poți să pregătești așa cum se pregătește în sat. Se oprește la fiecare pas, de fiecare dată când îi mai trece prin minte câte o amintire. La recreație, la școală, școala era, v-am arătat unde școala, ai văzut? Apoi eu dovedeam că aici era o cărărușă, eu dovedeam că era recreație de 20 de minute. Eu la 20 de minute fugeam aici și atât exact aici era un copac de prune curate. Și eu dovedeam să vin acasă, să rup niște de astea, să le mănânc și să mă întorc înapoi la lecție.
Asta era mâncarea noastră, la recreație. Da. Aici e casa în care mama i-a adus pe lume pe toți cinci. Mama era foarte moale cu mine, așa cum spune. Era foarte. Tata câteodată, eu huligan n-am fost, dar așa de șote am fost. Da, fel de fel am și probleme de aceea. Deci mâna mi-a fost frântă, tot aici în condițiile... Când construiam casa, da, piciorul mie a fost cam înțelegi, fel de fel de lucruri, și atât le povesteam copiilor. Zic, uite, eu am observat un lucru, de câte ori eu nu făceam așa cum spunea mama, aveam ceva, oare cădeam jos, oare îmi rupeam un deget sau... Și de ce? Zic, uite, este chestie principală, că mama trebuie să o asculte. Noi, dacă trăiam aici, veneau șefii în sat, trebuie să-i hrănești. Unde? Și atunci când îi spunise colhozul, ea ducea mamei o bucată de carne, o găină undeva și ea pregătea. Mama pregătea extraordinar de mine. Era curată și pregătea foarte gustos. Soția mea, Dumnezeu să o ierte, ea prelua de la mama că avea calitatea asta și întotdeauna la oală acolo, cum ai pus și ai adus în se... Și ea pregătea pe urmă mai bine cu surorile mele. Chinski, tatălui Petru, a avut parte de două căsnicii. După ce i-a decedat prima soție, a rămas cu trei copii. Atunci a găsit-o pe Parascovia, în satul Dubna, fiind recomandată drept o domnișoară frumoasă și cu minte. În familia lor aveau să se mai nască încă cinci copii. Petru era unul dintre ei. S-au căsătorit și ea, fată de 20 de ani, cu trei copii, cel mai mare era 6 ani, pe urmă 3 ani, pe urmă 2 ani, și ea, iată, fată tânără, cu trei copii, ei toți ai mei n-au știut-o pe mama lor, fiindcă dacă la 6 ani s-a dus din viață. Și iată, în felul ăsta, deci, uite, am crescut noi și am trăit pe urmă sau mai evit, eu am fost ultimul. Niciodată, iată, eu mă mir de chestia asta, niciodată mama era după caracter așa, foarte tăcută. Tot ce nu se dar spune că omul, copilul e, nu ce e, ce îi spui tot ce vede. În această curte, nimeni nu și-a permis să vorbească vreodată pe un ton mai ridicat. Țin minte odată, parcă puțină ce-o îndăneală eu ca copil am simțit așa. Dar fără sfadă, fără niciodată un cuvânt de rău, un cuvânt brutal, mai ales cum auzi acum, Doamne ferește. Nici măcar atunci când Petru prefera să citească și mai puțin să muncească, nimeni nu-i făcea niciun reproș. Păștem vașele, ia ca de aici, pământul acela la Cuțu, el venise pe urmă. El încă la început nu era. Eu nu știu cum el ne-a întors pământul ăsta. Departe. Și ne duceam dimineața cu sticle de lapte, mama mă trezea dimineața. Tare greu era de trezit dimineața, înțelegi. Dar mama pe cuptor venea încetșor, dar și cu o straiță și cu asta. Și la prășit și la toate am trecut. Dar să spun că eu eram așa, să mă rup la lucru fizic, nu. Eu mai mult citeam și luam cărțile cu mine și în bibliotecă, dar biblioteca nu era mare, dar citeam tot ce era atunci. Era revizorul lui Google, am citit, erau niște cărți politice. A crescut într-o familie foarte educată, cu principii de viață corecte. Tatăl nu-și imagina cum e posibil măcar să vorbești despre divorț în această casă. Mică, că aici o vorbă foarte interesantă a fost, eu țin minte. Deci fratele mai mare, Dumitru, țin minte că ce-o îndănea cam cu soția. Și tatăl, eu am asistat la o lecție care i-a dat-o tata. Deci, ce înseamnă că tu ai să fii primul din neamul nostru care divorțează? Și cu asta s-a terminat. Discuția. La noi nimeni din neamul nostru nu a divorțat. Și pe Nora Antonina, venită de la Moscova, a primit-o conform celor mai bune tradiții. Mama și-a studia încet, înțelege. Părinții au acceptat, n-au spus nimic. Bine, treaba e făcută, cum spunem. Dar, ea era așa o femeie, când venea acasă, în decurs de o jumătate de oră, tot era scos din casă.
toate covoarele una alta de făcut curată, zăi. Sau dacă vinea tata acasă, îndată, la Chișinău, baie un alt, deși ei erau foarte, o apreciau foarte înalt. Deși nu știa boabă de română, Antonina a găsit limbă comună cu familia. Ea vorbea în rus, pe Antonina, acum ea a lucrat la Universitatea Pedagogică, primea examenele în română de astăzi, înțelege. Deci Lena mai puțin, Lena mai puțin, și zice ea, dar ceilalți înțelegeau. Mai târziu avea să devină la fel de iscusită în pregătirea bucatelor tradiționale moldovenești ca soacra ei. La primăvară, dacă lucrurile vor merge bine, orice doritor va putea să-i calce pragul casei părintești. Varul, este varul, dar miros special, însă este legat probabil cu frunze, cu tot ce este în jur, deodată este. Nepoții sunt primii cărora bunicul le-a făcut o excursie. Iată, aici era toată viața noastră de curgea. Noi intram aici, aici era o masă, iată cât e fereastra asta, aici întotdeauna era masă, era un radio de cel mic, dar și eram cu lampă de asta de gaz, știi ce asta? Da. Și iată, eu știam de ce și ochii mi-am schimbat, mi-am stricat într-o oricare măsură. Era acolo pe sobă și în casa aceea era mai mare cuptorul, mai mare. Și era perdeaua asta și strângea și eu cu lumina acolo știam până vinea mama și mă convingea că ceilalți dormeau aici. Pe acest cuptor era loc pentru toți cinci. Cuptorul a rămas același. Doar poveștile copilăriei se schimbă. Vine iarna, era ceva nemaipomenit. La noi se numește nu borș căzut, dar borș curechi. Mirosul ăsta de carne, făcut așa, ceva numai acasă. Îți spun că soția făcea și aici în Redulin facă lucrurile astea. Iată, aici era viața principală. Mama dimineața venea și mă trezea la ora 6 că trebuie de dus cu vaca. Da, și eu nu prevroiam și cu încetul, cu încetul, încă o dată și ieșeam și dacă ne-am pornit, am vrut. Atunci, floarea de sălcâm și vaca din curte erau salvarea familiei. El se bucura de fiecare bucată de turtă preparată din grâu cu chimicale. Noi mâncam de toate și coarjă de copac, dar ne-a salvat foarte mult, avem sălcâmi aici, floare de sălcâm și era vaca. Lea cu lapte de asta și cu apă și noi cu tata aveam o covată și prindeam vrebii și am pus o sfoară, știi așa, și ei când intrau, trăgeam și pe urmă luam vrebile acestea. Dar în 47 spre 48 ne-au dat niște grâu și orz pentru a semăna în primăvară. Dar era cu chimicate. Și mama totuși s-a hotărât, eu țin de ani. Ea fier de vreo 3-4 ore grâul ăsta, a schimbat apa și a făcut o cașă, cum spunem noi de asta. Atunci m-am săturat prima oară. Sau de un palton pe care i-l-a cusut tata dintr-o haină mai veche, pentru că nu reușeau să poarte hainele unul de la celălalt. La mine eu crescut mai repede și piciorul și mai doar nu putea să rămâne de la Gheorghe. Și eu nu țin de minte așa. Ce purtam până la urmă. Când era dintr-o manta, mi-a făcut un paltonaj, bucurie extraordinară. Nu e că unii, 5-7, gata. Și era un pat acolo. Tata era înalt, iată și Chiril în bunielul. Chiril, dar mă, venea aici. Eu țin minte când spunea că îi place, că erau aici pe prisp. Aici ai mâncat și deodată găinile șed și deodată înțelege așa și de bine. Asta e mama. Tata, uite, mama am numai o fotografie. Uite cum s-a întâmplat, înțelegi? Și am o fotografie de căsătorie, nuntă, când a fost unii toți ai noștri, o să fie aici, aranjat tot. Da. Și cum se face la noi? Aici o să fie tot în fotografii și în niște vitrine.
Nu e nimic, înțelegi, dar aici se păstra. Podeaua asta e o istorie aparte, asta e podeaua din casa aceea. Ați mutat podeaua de acolo și ați mutat aici? Și a fost un caz tragic, mai că eu am pierdut viața atunci, fiindcă noi am vrut să luăm podeaua de acolo și am lăsat doi pereți. Iată, doi pereți erau încă, trebuie să o ridicăm și am pornit să o ridicăm și eram așa cam egoraș. Și m-am băgat și eu acolo să... Prietenii s-a venit în coace. Prietenii s-a dus încolo. Și oamenii nu pot ținea, dați drumul, dați drumul. Și când au dat drumul, eu am fost îngropat în pământ. Casa lui Bunel mi-a părut în vremea lui cumva mare. E mare casa? Da. E mai mare ca a ta? Nu, dar în vremea lui era o casă mare. Da? Da. Ți-a plăcut să stai pe cuptor? Da. Dar ce asta cuptor? Cuptorul ăsta, unde dormea bunelul. Aha, asta e cuptor. Și mai este unde se făcea mâncare. Asfalt de Moldova urmează. Președintele își vizitează părinții la cimitir. Regretă că nu i-a stat în puteri să-i păstreze aproape cât mai mult timp. Chipul părinților îl urmărește peste tot. Îi pare rău că n-a avut puteri să-i țină mai mult în viață. Eu parcă simțeam ceva, înțeleg, dar ea era, cum vă spun, o femeie extraordinar de răbdătoare. Și tăcea. Și ne-a spus atunci... Când era un grad foarte înalt de acum. Toți cei din familie s-au stins primăvara. Toți s-au dus primăvara. Primăvara când se dezleagă toată natura asta, înțelegi? Mama era în ziua de 23 februarie, atunci era ziua armată. Și țin minte, cu greu am venit cu niște tractoare, au adus muzica asta, orchestra asta din care era. Dar tata, eu eram la Moscova de acum. Și a decedat la Spitalul Republican. Putea să mai trăiască. Dar care era chestia? El era foarte receptiv. Și apoi ăștia din sat, știi cum toți, hai, diferiți, Moș Chirușcă, Kiril Vasilice, hai să ne ducem la raion, pentru sat să ne dă aici. Și bine că aici e tatăl lui Piotr Kirilș. Și, da mă, și vreau că pe motocicletă cu astea, cu calească, de ce, cum spune, și-au avut vreo 6-7 pneumonii. Și dacă trăia singură și primăvara s-o lipit de acum, splămânii. Și când l-au dus la spital, l-au dus la bălți, pe urmă la spital și i-au introdus ceva acolo, dar n-au mai reușit. Putea să trăiască. În memoria lor au fost reînnoite două clopote de la biserica din sat. Biserica Ierarh Nicolae din Rădulenii Vechi este atestată pentru prima dată în 1798. În 1899, pe lângă biserică, activa o școală parohială cu o clasă. Locașul nu a fost închis niciodată. Acum 8 ani a fost reparată, iar în 2005, ctitor a devenit președintele țării. Biserica se află acum în grija protoiereului Gheorghe Țurcanu. Fostul președinte vrea să le arate totul nepoților. Iată-i ajunși la fântâna din curte, unde îi va învăța cum ajunge apa pe mesele oamenilor. În sat mai există o fântână care îi poartă numele, pe care a construit-o după ce l-a visat pe tata. E greu? Nu! Nu? E ca așa, o să îndreptăm. Hai. Așa. E greu? Nu! Așa. Prima dată. Prima dată. Oba, ecto. Stai. Nu e chiar așa de curat. Ia lui, stai greu cu de drumul ăla care acolo. Ia ca să încercăm apa. Pune apa? Pun apă. Petru Lucinski se poate considera un bunic erou.
are 7 nepoți de la cei 2 fii. Cel mai mic, Albert al lui Sergiu, are 2 ani. Ei sunt familia lui, după ce și-a pierdut părinții, toți frații și soția, căreia i-a dedicat întreaga viață. Noroc! Uite, cât are? Un an și 3 luni. Acum, la revenirea acasă, trage pe la Iulia și Mihail Grușcean, oamenii care l-au ajutat în perioada alegerilor. Ca să nu-i supere pe ceilalți prieteni din sat, a inventat o tradiție. De câte ori va veni la țară, îi va vizita pe toți pe rând. Iulia, bună ziua! Bună ziua. Iar pe capul tău am venit în seși. Da. Bună ziua! Dacă pregătești bine, ce-ți pot să-ți fac eu? Dacă tu pregătești așa de bine... Noi suntem foarte bucuroși. Da. Mulțumim! Mulțumim foarte mult! Da. Deci eu am încercat să fac o regulă în sosirile astea, zic, uite și... Eu nu pot la toți să mă aduc, înțelegi? Toți trebuie de la început... Dar mă duc până aici. La toți trebuie să înșeie de la început. Toate mâncărurile. Și nu vrei să înșeie... Aici se simte ca acasă. Nu, eu regulile moldonești le știu. Te țin vă 45 de minute mâncare rășe. Dar omul vine flământ. Pe urmă se începe. Nu se dară-i vorba asta, știi, că e stăpână. Ai putut să pregătești, dar n-ai putut să servești, e? Da. Deci eu, când vin întotdeauna, întreb. O chem la urei, zic, spune ce mai ai. Mă, când îmi spune, dar eu știu cum să mă repartizez. Eu țin minte numai una. Cea mai bună parte, nu știu cui, dar rânza întotdeauna mea e a mie. Rânza. Mămica rânza, pentru mai ales din rășituri, cum spune mai de astea. Acasă, acum o femeie care ajută acasă acum, apie din când în când, mă zici, cumpri niște rânze, știi, de astea să ajung. La masă e loc de orice discuție. Foc, și îi mărg la chestia, zic, când mă uit, când mă uit la ora de ras, și lumea este să-i stimează. V-au ras vreodată, băiețe? Nu, mă tin că nu. La un pahar de țuică ca la Nord, făcătoare de minuni, nepoții de pe verișor țin un toast. Și foarte multe lucruri, iată, învăț la dumneavoastră. Niște lucruri care, într-adevăr, știți, nu poți le citești în cărți. Fiindcă chiar de le citești, nu le memorizează. Eu aștept atâta să mai cinstesc un pahar de vin. Dar este sigur, bă. Zău că. Îi recomand tuturor. Dar în ce mult, cine n-ar fi? Nu în zădar moldovenii au gândit chestia asta. Noi trăim într-o zonă caldă. Cine ar fi? Un 50 de grame, un 30 de grame, două gâturi, nu mai mult. În semn de respect, toți se adresează unchiului cu domn președinte. Da, voi, unchiul președinte, ieși. Așa-i. Nenea sau moșul sau nu? Nu, domn președinte. Domn președinte. N-am vorbit niciodată la tema asta. Da. Am conștientizat că, într-adevăr, domnului merită să fie așa numit și din ce cauză. Eu motivez. Deci, mă miră foarte mult. La vârsta dumnealui a păstrat acel intelect puternic care el are ca persoană. Să vii la Răduleni și să nu guști din tradiționala plachie e ca și cum n-ai respectat cea mai mare plăcere culinară a președintelui. Poftim serviți plachie. O. Ca la moldovien, cum spunea. Gustoasă. Da, da. E obligatoriu. Anii parcă ar fi trecut în goană pe lângă el. Acum nici nu bănuiește cine l-așteaptă la muzeul din sat. Fetelor, și faceți voi? Mioca, vă așteptăm să veniți. Da? Da. Dar eu des vin. Șopșe, doamnă, că așa cu mătarea. Mata, des veniți, dar noi nu ne întâlnim așa, știi, să vorbim. Dar pe primăriță. Oricât l-am fi pus la încercări, președintele tot nu l-a recunoscut. Nu, ne-am schimbat. Noi am fost tineri și frumoși, dar acum suntem numai frumoși. Dar măcar încercați, poate vă aduceți să vin. Cine e doamna? Da. Domn președinte. Păi stau la spunic, nu mă găsești. Eu sunt Tamara Murzacu.
Mă suntem în drum. De bucur, da. Din drum, an. Nu, ne-am schimbat noi mult, înțelegi. Dar unde era Valentina? Valentina unde? Ia că aici sunt nepoței mei. Aici e cel mai mic. Aici e cel mai mic. E Pavel, dar primul e Petru. Eu am strâne, Pavel. Câți? A, sigur, da. Ai avut fete? Am, de la băieți am strâne, poți. De la băieți, de acum? La băieți. De cât timp au visat ele momentul în care fostul coleg de clasă le va explica cu ce se mănâncă această politică? Eu spun așa, că mă dai ieși cu inimă de pâine și cu gând și cu suflet de aur. Eu când am auzit că mă dai ieși cu ședinte la bălț, a câte sosiede din Podez, ne-am dus și am votat prin patru. Da, mulțumesc. Acasă, a chemat sosiede, a stat la masă, ne-am bucurat că Pietrea Chirilului și a fost colegul meu de clasă. Dar da, Dumnezeu să ne dă ecopreședinte așa. Să aibă grijă de pisionierii ăștia care ne-am nu pot. Da, da, da. Asta e problema. Așa, așa și gine și din noi. Care e problema? Vezi, care e problema ca să ai să întreții pensionerii mai mult? Trebuie să ai un buget mai mare, trebuie să ai o economie. Ele nu știu să facă politică, în schimb știu multe fapte mărețe pe care Pechea, cum îi spuneau în copilărie, le făcea la școală. Pechea, nu mă dau ne spune poezii, arabul mers. Am fost bucuroasă că ea ca într-o casă am umblat și eu tare bine învăța. Și nu-i mă slab, ca fiecare, așa, dar el face. Mie mi-aduc aminte, colegii. Nu a fost om, nu a fost cel bogat tare, nici sărac nu a fost. Lele Alexandra ține minte și acum că, pe timp ploios, Petru o ducea în spate spre școală pentru că ea n-avea galoși. Și învățam într-o clasă. Da. Dar nu ai fost mulți copii la părinți și nu era cam greu, nu aveam cu cine încălța, înainte așa o păzărie. Dar tot, noi am învățat împreună până în care clasă? Până? Eu am învățat, eu m-am mai dus încă și a 8-a, dar mai mult nu m-am dus când nu a avut cine, că părinții au murit, eu am rămas. Știu, da, știu. Dar când plua, pisoșeul ăsta și trășeul școala, știi, drum, da. Tata și cu Jorjic Pavelcu, Pavelcu, da. M-a luat de mână și m-a trășit strada. Plua, dar eu când mă cem la școală, că nu era pe și mă ta cu Jorjic. Eram băieți educație, Grizina. Da, dar Jorjic, el mai vine pe aici. Învățau în aceeași clasă. Nu fiecare dintre ei însă a avut posibilitatea să-și continue studiile. Medușeni ne trimitea școala la cules, la poamă, da. Lucra. Da. Noi ne ducem toți școlari, dar da. Ta rămâneai o leac în urmă. Găseai o casetă pe jos, o luai, măcar spluat, măcar stonat. Mă ta până și nu citeai caseta, așa e? Dar ei tăi și-o zice, uite, parcă și pe președintele meu lor. Și chiar, atunci, asta a fost. Lui Petru i-a plăcut mult cartea. Venea la școală din plăcere, nu din obligație. Da, uite, eu aici încă eram foarte micuț, până în clasa asta, însă, uite, uite aici. Vedeți un nebunel? Ia că aici. Eu am crescut în clasa 8 și 9. Și în armată. Ia că uite, vezi, asta de mai clasa 8-a, cred că, vezi, și băiat. Ia că Simon. Nu sunteți viață? Simon era că aici. Maxian alături. Da. Pe locul fostei școli este construit acum un centru medical. Aceste schimbări nu îl împiedică să-și amintească de fiecare colț în care a învățat. Adică așa, vă explic. Aici am învățat. De fapt, clasa noastră asta era. Clasa noastră asta era. Aici era cancelaria. Și acolo, nu și... Aici era cabinetul directorului. Foarte mic. Notele lui spun totul. Și e scris corect, uite. Deci aici, în 47 am intrat. Și în 57 am terminat. 3. Așa. 4 la cereți? Exact, la istorie și la franceză. A fost aproape eminent, dacă nu se strecurau cele două note de 4 la istorie și limba franceză. Nu, sunt alte note, am 8, 9, 10... Ei, nu știu ce, o adunat a 5 și cred că bunelul a învățat foarte rău.
10, 10, 10, 10, 10, 10. La tine toate 10 și primeșul. Da, da, da. Da, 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 da. Doi din nou. Doi din nou. E că mai bun lui nimeni. Actuala școală din sat e străină pentru el, deși ține foarte mult la ea. Acum are statut de liceu care îi poartă numele. În 1998, pe când era președinte, a făcut un împrumut ca să doteze cu calculatoare 900 de școli din țară. Pavel, la tine și ei, și ei se roște, care e site aici după? E Google. Ha? Google. Google. Așa de la Google ce vrei tu să iei? A, tu iei, ai, da, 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 da. E în jurnal TV, e că mai poate. Are și un colț istoric al lui, ca să-l țină minte discipolii. L-am rugat pe domnul președinte ca să ne aducă un tablou pentru a-l cunoaște și cei mai mici care îi avem în școală. Și rădulenenii mai mici știu cine-i Petru Lucinski. Este un om aranjat, este înalt, se îmbracă frumos. Nu. În costum. Da. Negru. Și anul trecut ne-a adus multe echipamente sportive. I-am provocat să vedem dacă știu locul unde vor avea muzeu. Pentru cum ajungeți, este o cărare, prima cărare în pace. Făcută nou și lângă casă este fântână. Păi numai decât ne urcam pe un pierjar acolo, era cu unde furam prune ca toți copiii. N-am fost prins, dar prea mult zic că am căzut. Am căzut, trebuia să fug, să mă salvează. La asfalt de Moldova urmează. Președintele vine cu flori la prima sa dragoste, dar nu uită de dragostea lui de viață. Te aștept pe același drum de altă dată, ca tu să înțelegi că n-am uitat. Boiere, boieri! Ia uite, cu mașini, cu două mașini, două mașini aici. Doamne ferește! Și voi spuneți că Savietska vlast e cea mai bună, înțelegi? Da. Și te văd sănătoasă. Ce înseamnă așa? Și te îmbolnăvite? Ea este Rotaru Valentina, de 50 de ani este căsătorită cu Gheorghe, dar n-a uitat nici de Petru. Și voi trăiați peste drum. Da. Peste drum. Da, și iată în sara și noi cu teleacă n-am mai prins momentul. Da. Când v-ați dat drumul pe lângă Guțeanu, pe acolo, pe lângă Marciu. De Tevălucu. De Tevălucu, până în râpă, da. Copilăriei și unde era el? Unde era el? Nici nu-l știam. O întâlnire de poveste. Petru, la fel ca pe vremuri, iar îi dă târcoale. De asta dată, doar cu un buchet de flori, amical. Ați venit când mi-ai zis odată, când a fost serată la școală. Așa. Și ai zis că mai puteai acasă. Da. Dar eu zic... Te-ai refuzat. Da, eu zic că nu, dar îmi zisese el. Așa. Și, dar eu zic că nu, dar tu ai zis din urmă, zice, dacă nu mergi cu mereu în seara acasă, câștigi rubla. Știi că câștigi rubla. Dar eu zic și asta îmi fac. Și m-am dus și am șezut la Mihaila lui Ignat, la Ignat Iteni. Așa. Uite să spună unii Jorge. Nu le-a fost dat să formeze un cuplu. Ea nu i-a permis să o conducă acasă, iar el n-a insistat. Da, nu, eu n-am insistat niciodată. Dacă fata nu a vrut, nu și zi faci. Asta e. Da. Dar cum? Macar pe ei comas o dat până pe râp, în urma mea. Da. Și ce-am Claudia al cerivat. Claudia, zi să ducă înapoi, că eu nu vreau să mă duc cu dânsa. Așa a fost să fie. Ea a rămas cu Gheorghe, iar Petru a întâlnit-o pe Antonina. Era în Moscova. În rând, după bilete la Bolșoi Teatr, îl remarcă pe tânărul de alături. Printr-o simplă coincidență, au stat alături și la spectacol. A fost nevoie de numai 3 luni ca să o ceară în căsătorie. Soțului îi plăcea să o răsfețe și ea avea grijă ca bărbatul vieții ei să arate impecabil. Până acum nu s-a împăcat cu gândul că ea nu mai este alături. Au luptat mult ca să o țină în viață. Medicii i-au depistat o boală rară la sânge. I-au spus că va trăi cel mult 7 luni,
iar ea și-a dorit să trăiască măcar încă 5 ani. Așa a și fost. Acum, întâlnirile de familie sunt la fel de calde, dar neîmplinite. Feciorii îl țin pe tata cât mai aproape. Doar că mai mult se întâmplă să vină el pe la ei decât invers. Merg la odihnă cu toții împreună, iar de sărbători îi dăruiesc bunicului câte o piesă nouă cântată la instrumente. Petru Lucinski încă mai este considerat una dintre cele mai stilate prezențe masculine din capitală. Băi, de unde ai luat tu vinistul cu pantofi albi cu astea? Eu nici nu știu nimic, îmi pare că se pornise moda atunci, erau niște pantofi din materie și noi cu periuțe de dinți și cu praf de dinți le făceam ca să fie mai albe. Eu, gulerul, îmi place ca să fie aranjat, știi, eu când văd un guler de ăsta șifonat, nu pot. Și dacă la mine e ceva, aruncăm așa. Nu pot lucrul ăsta, nu pot suferi. Sau ciorapii. Eu până acum am de-a facere cu mulți chiar oameni care dețin posturi mari în țară. Trebuie să-i spun tot mai. Ciorapii trebuie să fie negre. Toți bărbații familiei Lucinski au o înălțime peste medie. El, tatăl, are 1,80. Feciorul și nepotul deja l-au întrecut. Kiril are 2 metri, iar Petru Junior 1,95 m. Îi place să fie la înălțime, deși nu acceptă să-i privească pe alții de sus. Petrică Lucinski rămâne cel mai de vază om din Rădulenii Vechi. Acasă este iubit și așteptat, oricând își face timp să revină. Foie verde, două!